Draga mea poezie, mi-a fost dor de tine atâta timp. Am alergat în neștire, sunt aici. Inspirația vine fără de știre și atâta bucurie minții să înșire. Una după alta dumele își creează un drum. Atunci când le dau cum vin oricum. N-am nimic de pierdut și n-am nimic de ascuns, atâta timp cât mă las de rimă dus. Sunt un poet dintr-o altă lume. M-am trezit aici fără să știu ce caut anume, dar mă predau spunând lucrurilor pe nume, fiindcă-i tot ce am. Vreau să fiu eu, orice ar fi și orice mi-ar scoate viața în cale. Vreau să zâmbesc bucuroasă, să învăț de la fiecare. Vreau să cresc învățând din fiecare încercare și vreau să mă descoper aruncând versuri oarecare. E freestyle cu Mona, care până de curând spunea că știe zona. Am zis că nu mai este cazul, atâta timp cât nu mi-am pierdut hazul. După furtunile care au căzut, mă bucur să fi schimbat macazul. Vezi tu, habar n-am exact încotro mă duc. Cu toate astea tind să mă bucur din ce în ce mai mult de fiecare clipă pe acest pământ, că e tot ce am. E timpul ăsta pe care îl petrecem toți. Încerc să nu mă întristez atunci când rima nu vine. Vezi tu, străine, cam așa e arta asta. O dai cât te ține și basta. Hai că dau și bucata asta și mai vedem mai târziu unde o să ne ducă viața asta. Important este să fii sincer cu tine și dacă poți să te bucuri de fiecare trăire. Nu poți mereu să te înțelegi, de asta mai bine n-ai pretenții nici pe alții să-i pricepi, atâta timp cât încerci. Primul pas îl pui și începi, ești bine, nu uita, faci tot ce ține de tine, faci tot ce poți și e suficient. Nu lăsa viața și ale ei cu tremure să te facă ciment. Știu, poate mă repet și te-am obosit, cu toate astea sunt un suflet, încă nu m-am regăsit. Dar cu fiecare vers pe care l-am zămislit, am descoperit și mai mult din mine. Bucuroasă pentru fiecare dintre aceste rime, mă înclin ție, poezia mea, pentru că ai trecut și azi pe la mine.